o poveste veche, veche de demult și cea mai frumoasă dintre care ascult. Când bunica Iana își începe spuză de poveste sceană, oare ea, regina fie, care în ora cea târgie mai întârge la geam, poate ascultând vântul care poleiește ram cu ram? A fost odată, ca niciodată, într-o țară îndepărtată, un palat ca în povești cu steaguri împărătești și domnițe la ferești. Cosea cinzare când privea gândurile de până și tot visa să aibă o fată cu fața albă luminată ca zăpada cea curată. Visul ei se adeveri când anul fu de se împlini și cum din poveste se știe, e scurtă orice bucurie și jala vine, nu se lasă, chiar în palala împărăteasă. Oglinda! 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 Doamne, în palatul ăsta nici la toaletă nu te mai poți duce. Oh, oh, regină! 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 Oglinda! Oglinda! Nu dați că vă spar și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea. Ai dreptate. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Frumoasă și creasă ca soarele din zori, dar albă ca zăpada te întrece de mii de ori. Împărăteasa atunci se supără, pe albă ca zăpada o lângă. Nu vrea deloc în prazma ei să nu aibă nimeni frumusețea ei. Oglinda! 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 Doamne, în palatul ăsta nici la toaletă nu te mai poți duce. Oh, oh, regină! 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 Oglinda! Oglinda! Nu dați că vă spar și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea. Ai dreptate. Du-te și cheamă-l pe vânător. Bine. Ce mai e? Dar care vânător? Ăla cu pușca! Cu cușca! Nu cu cușca, cu pușca! Regina v-am adus cușca. Ce cușcă? Pardon, pușca. Ce pușcă? Pardon, vrătorul. Să intre. Să intre vrătorul. Îți dau poruncă ca îndată, în noaptea cea întunecată, în mijloc pădurii vechi de nuci. Pe albă ca zăpada să o duci, în mijlocul pădurii vechi de nuci și să o omori ca să fiu iar cea mai frumoasă din astă țară. Dar fie-ți milă, vitregă ființă, așa ceva e fără îngăduință. Porunca mea să fie dusă la împlinire cu multă prisosință și ca dovadă întreagă inima prințesei să o aduci împărătesei. Vânătorul supărat a plecat, a tot plecat, porunca a ascultat, înapoi nu a mai dat. Vânătorul a ajuns în pădurea întunecoasă, albă ca zăpada a plâns, îți dorește să meargă acasă. Te
adu în lume, fata mea, să te omor nu voi putea. Mi-e milă de al tău chip frumos și vreau să-ți fiu de folos. Mergi în pădure unde vrea, palatul nu-l mai căuta. Rămâi cu bine, fata mea, te du de acum, nu mai sta. Singură și părăsită, în pădurea nesfârșită, biata fata alergă, adăpost a căuta. Iată că spre amurgit, o căsuță a găsit, chipul ei s-a luminat și în căsuță a intrat. Ce mirare, ce întâmplare! Cine stă aici oare în căsuța cea curată din poiana minunată? Este cineva aici? Doamne, cât sunt de micuțe aceste linguri și ceșcuțe! 7 sunt la număr toate, voi mânca pe săturate. Iau frumos din fiecare, beau și apă din pahare, iau și fructe și lăptic. Voi dormi apoi un pic. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho. Cred că este cineva în căsuța noastră. Crede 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 că este cineva în căsuța noastră. Cine? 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 Mă duc să văd. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Cineva străin a stat! Pe al ei scaun minunat, cineva străin a stat! Pe al ei scaun minunat, cineva străin a stat! Pe al ei scaun minunat, cineva străin a stat! Pe al ei scaun minunat, cineva străin a stat! Cine? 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 Ia du-te tu și vezi! Stai puțin, dragă! Și la farfuria mea parcă a umblat cineva. Și la farfuria ei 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 parcă a umblat cineva. Cine? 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 Pe avea gura mare, mâini mari. Avea o gură mare și mâini mari. Avea o gură mare și mâini mari. Avea o gură mare și niște mâini mari. Avea o gură mare și niște mâini mari. Cine? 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 Ia-te tu să vezi. Pâinea cine mi-a mâncat? Cineva i-a mâncat pâinea. Cineva i-a mâncat pâinea. Cineva i-a mâncat pâinea. Cineva i-a mâncat pâinea. Cine?
mâncat mărul? Cineva i-a mâncat mărul! Cineva i-a mâncat mărul! Cine? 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 Cine ți-a mâncat mărul? Păi Dihania! Păi Dihania! Păi Dihania! Păi Dihania! Păi Dihania! Avem o Dihanie în casă? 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 Da, ia du-te tu să vezi! Ce ți s-a întâmplat? Ce-ai, dragă? Vrei să ne omori de inimă? N-am putut să mă abțin. Abține-te! Chiar și furculița mea nu mai e la loc așa. Chiar și furculița ei nu mai e la loc așa. Chiar și furculița ei nu mai e la loc așa. Chiar și furculița ei nu mai e la loc așa. Chiar și furculița ei nu mai e la loc așa. Cine ești, fată frumoasă? Cum ai ajuns în asta casă? Iertați-mă de v-am greșit, dar soarta rece m-a gonit și vitrega regina, mama mea, ce este tare mânioasă, că eu ca ea sunt mai frumoasă. Te-am rugat, rămâi la noi, fia noastră sărioară. Noi cu drag în zori pornim, munții să-i scormonim. Tu rămâi să ne aștepți, bucate să pregătești. M-am voie să stau aici, în căsuța cu pitici. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho. Departe în vale la palavide, mamă piața rea, se uită în oglinda sa și vede că ascuns în munți, la cei pitiți cărunci este albă ca zăpada, netrănica să moară, spuse ea, și îndată nu ală plămândiu, măr frumos cum nu era, dar altul o trăvi și hainerele scroi, de biata babă precupeață și o porni de dimineață să treacă peste 7 munți. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, Suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Dar ai grijă, te ferește de străini, de oameni răi, de mama ta vrăjitoare care vrea să te omoare. hai ho, hai ho, Suntem Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. Oglindă! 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 Doamne, în palatul ăsta nici la toaletă nu te mai poți duce. Regina! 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 Oglindă! Oglindă! Nu uitați că vă spar și nu mă aveți unde să vă admirați frumusețea! Hai dreptate. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Frumoasă și creioasă ca ziua luminoasă, dar colo ascunsă în munți, la cei pitici cărunți, stă albă ca zăpada și mult mai frumoasă. Vărătorul m-a
pădurea asta nici la toaletă nu te mai poți duce. Regină, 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 regină. Hai mă, regină. Oglindă! Oglindă! Ce s-a întâmplat? Ce s-a auzit? Nu știu. Ai GPS-ul? Da. Gata. Haide. Pericol raportat în față. Ce pericol raportat în față? Copac căzut. Să-l sărim! La următoarea intersecție, virați la stânga. Hai la stânga! Ați ajuns la destinație. Bun. Îl vin pe tine și strigă-mă. Bine. Ce mai e? Da? Cum să fac? Ca hipopotamul. Bine. Ce mai e? Dar cum face hipopotamul ăsta? N-ai văzut în viața ta un hipopotam? Nu! Atunci fă ca o găină. Dacă nu știi ca o găină, fă ca un cocoș. Bine. Frumoase întingători, în vesele culori, pentru orice milocel tras ca prin minel. Frumoase întingători, în vesele culori, pentru orice milocel tras ca prin minel. O cingătoare eu aș vrea, dar poți să alegi dumneata? A! A! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Am scăpat de albă ca zăpada! Cucuricu! Mama! Regina! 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 Ce mai ai învățat toate animalele? Bravo! Vin, Pipi! Vin, Pipi! Vin, Pipi! Vin, Pipi! Liniștește-te și zi-mi ce Pipi! Pitici! Ce mai are scofanul dacă vin pitici? Pitici! Oh, hai ho! Hai ho, hai ho, suntem pitici mișo. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, suntem pitici mișo. Albă ca zăpadă e leșinată! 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 Albă ca zăpadă este leșinată! Să intrăm! Să intrăm! Să intrăm! Să intrăm! Să intrăm! Am găsit o cingătoare! A găsit o cingătoare! Am găsit o cingătoare! A găsit o cingătoare! A găsit o cingătoare! Ce s-a întâmplat? Păi a fost o babă și o cingătoare. Haideți mai bine în căsuță să vă povestesc.
Când piticii s-au întors tare rău, s-au mai speriat albă ca zăpada era jos, leșinată pe podea. Atunci unul dintre ei i-a tăiat cingătoarea, iar atunci s-a ridicat și din suflet s-a jurat că nu va mai lăsa pe nimeni să intre în căsuța sa. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Oglindă! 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 Doamne, în palatul ăsta nici la toaletă nu mai pot duce. Oh, oh, regină, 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 hai mă, regină, regină! Oglindă! Oglindă! Nu dați că vă spar și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea. Hai dreptate. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Frumoasă și creioasă ca ziua luminoasă, dar colo ascunsă în munți, la cei pitici cărunți, stă albă ca zăpada și mult mai frumoasă. Să mă gândesc ce am de făcut, să-i vindea binele de hac. Am să mă vrăjesc cu scaune și am să-i dau să mănânce. O, regină! Vă treziți cumva în capra cu 3 ieri? Ai dreptate. Am să vrăjesc un pieptene și am să-i las în păr. Foarte bună alegere! Oglindă! Oglindă! Ai mă, Oglindă, unde ești? Doamne, în pădurea asta nici la toaletă nu te mai poți duce. Regină! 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 Oglindă! Oglindă! Nu dați că vă sparți și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea. Hai dreptate. Au! Mai ai ce piesă? Da. Hai. Perico a raportat în față. Ce perico a raportat în față? Copac? Ca să-l sărim. La următoarea intervenție, virați la stânga. Hai la stânga! Ați ajuns la destinație. Ca să nu mă mai complic eu, fac cum vrei. Bine. Marfă bună de vânzare, marfă bună. Marfă bună de vânzare, marfă bună. Marfă bună de vânzare, marfă bună. Vezi de drum, femeie, că n-am de nimic nevoie. Marfă bună de vânzare, marfă bună. Dacă măcar nu vrei, măcar hai să te aranjezi fuguța. Păr pieptă n-o să-i las și o trăvită vei cădea! Am
Mișmișa. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, suntem pitici-mișa. Albă ca zăpadă iarăși leșinat. Albă ca zăpadă iarăși leșinat. Albă ca zăpadă iarăși leșinat. Albă ca zăpadă iar este leșinată. Albă ca zăpadă este iarăși leșinată. Mă duc să văd. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Aveam Un pieptăn în păr. Aveam fipt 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 un pieptăn în păr. Ce ți-a întâmplat? Haideți mai bine în căsuță să vă povestesc. Piticii au venit spre seară și după ce o cercetară, îi dă piepte în dară. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho, suntem pitici-mișa. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. Oglinda! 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 Doamne, în palatul ăsta nici la toaletă nu te mai poți duce. Regina! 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 Oglinda! Oglinda! Nu dați că vă spar și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea! Ai dreptate. Oglinda, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Frumoasă și creioasă ca ziua luminoasă, dar colo ascunsă în munți, la cei pitici cărunți, stă albă ca zăpada și mult, mult mai frumoasă. Un mare om să vrăjesc și apoi o să-l otrăvesc. Oglinda! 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 Doamne, în pădurea asta nici la toaletă nu te mai poți duce. Regina! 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 Hai mă, Regina! Oglinda! Oglinda! Nu dați că vă spar și nu mai aveți unde să vă admirați frumusețea. Hai! Mai ai ce piesă? Da! Pericol raportat în față. Ce pericol raportat în față? Copac, cât? Să-l Opa! La următoarea intersecție, virați la stânga. Hai la stânga! Ați ajuns la destinație. Perfect! Ca să nu mă mai complic eu, fă cum vrei. Bine. Mere de vânzare, mere, parfumate și dulmiere, mușcă să te răcorești
pentru asta o să-ți dau un măr. Ha, ha, ha! Am scăpat de albă ca zăpada! Tudorico! Regina! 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 Ce mai e? Ce mai e? Vin pipi! Vin pipi! Liniștește-te și zi-mi ce pipi! Pitici! Ce mare scăpală dacă vin piticii ce... Pitici! Dă-te să fug! Dă-te să fug! Ca să stați inima foarte urât! Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Suntem pitici mișto. Albă ca zăpada iarăși leșinat. Albă ca zăpada iarăși leșinat. Albă ca zăpada iarăși leșinată. Albă ca zăpada iar este leșinată. Albă ca zăpada e iarăși leșinată. Mă duc să văd. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Se duce să vadă. Am găsit un măr. Am găsit un măr. Am găsit un măr. A găsit un măr. A găsit un măr. Să intrăm. Să intrăm. Să intrăm. Să intrăm. Un fiu de crai se rătăți și când pe fată o zări, e rândat o îndrăgi. Suspin și plâns s-am auzit. Spre mare eu când am pornit. Aș vrea cu drag să vă ajut. Ajută-ne de vei putea! Piticilor, eu v-aș ruga să nu fiți răi și tare ar vrea să o duc pe fată în țara mea. Doamne, ce mi s-a întâmplat? Un vis rău oare am visat? Din mărul babei am mușcat și apoi am leșinat. Ce bine că te-ai trezit! Frumusețea ta sub soare este fără asemănare. Inima toată mi-ai furat, glasul tău cel minunat. Te-aș ruga cu bucurie ca să fii a mea soție. La mine în țara mea, cea frumoasă, să fii mândra împărăteasă. E minunat ce spui, îți mulțumesc. Pitici însă nu pot să-i părăsesc. Veniți și voi cu dânsa în țara mea și inima de bucurie îmi va cânta. Ai dreptate, împărate, mergem cu tine departe și așa îți vă scăpa de regina cea rea. Hai ho, hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, suntem pitici mișto. Hai ho, hai ho, hai ho, hai ho, hai ho. O nuntă mare au pregătit și invitații au sosit de peste 4 mări, de peste 4 zări. Și chiar regina rea a înțeles că bunătatea-i fructul de cules și când bătrânețea vine din frumusețe, nimic nu mai rămâne.
uite ce galerie are! Nu am avut emoții deloc, să știți. Alinuța, ai cu bomboanele. Stai, dau eu de aici, nu știu cum să fac. Nu ți-a spus asta, știi mai bine, nu ți-a spus talentat. Bravo! Am râs, uite, cu lacrimi la povere. Hai, dă-le și tu, le mai dau și eu. Hai, cum mai luați? Bine, lăsăm aici. Veniți voi. Bine, nu mai iei.